the most frequently used words in Romanian. Hai să începem. Let's start. The number in front of each word stands for its rank in the top 2,500 most frequently used words in the Romanian language. De. Raportul a fost scris de șeful lui. Raportul a fost scris de șeful lui. În. Eu susțin Franța în Cupa Mondială. Eu susțin Franța în Cupa Mondială. La. Ai fumat la un moment dat, nu-i așa? Ai fumat la un moment dat, nu-i așa? Pe. Ar trebui să pui cărțile pe raft. Ar trebui să pui cărțile pe raft. Cu. John a vrut să joace cărți cu noi. John a vrut să joace cărți cu noi. Pentru. El a cumpărat un bilet la concert pentru tine. El a cumpărat un bilet la concert pentru tine. Din. Am cules flori din grădina mea. Am cules flori din grădina mea. Despre. Am câteva întrebări despre ce s-a întâmplat la concert. Am câteva întrebări despre ce s-a întâmplat la concert. După ce am vorbit cu el la telefon, am luat în sfârșit o decizie. După ce am vorbit cu el la telefon, am luat în sfârșit o decizie. Fără. Nu m-aș fi descurcat fără tine. Nu m-aș fi descurcat fără tine. And now, let's review one more time the top 10 most frequently used prepositions in the Romanian language. De. În. La.